Undeva sus acolo stă și ne urmărește, uite, unul mai aproape. Tot dăture, tot dăture. Uite-l. Acu se sucește și o Iancoa. Ăștia se uită cu noi la mine, cu noi la ei. Nu știe săracii cum să... Astea, lunile astea, februarie, ianuarie, februarie, sunt cele mai grele pentru ei. Pentru că s-au împuținat hrana și pentru iereți, pentru ulii. Și bat aici în ăștia, în porumbei. Mai ia câte unul, ce să vă zic, dar... Majoritatea... A, uite-i! Atac! Atac direct! Uite-l! N-a luat! N-a luat! Uite-l! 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 Să morții mătii, morții mătii, dar... Uite-l! Atac în direct! Atac în direct. Nici dacă îl programam, nu ieșea așa. Hai să le dăm să mănânce, să intre înăuntru. Posibil să-i închid câteva zile, că prea de 10-15 ori pe zi dă-n ei. Și nu e numai unul, sunt mai mulți. Da. Uite. Dă ture pe aici până simte ei că a plecat. Asta e viața, la liber. Porumbei la liber. Hai, vă pupă, neaneluși. Ne mai auzim. Am mai pățit noi de-astea. Hai, Doamne, și la băieți.